Construirea unui bloc anele pare, la prima vedere, un lucru banal. Realitatea este însă alta, ridicarea unui astfel de edificiu putând dura, în localitățile rurale, chiar mai bine de 10 ani. În cazul comunei Hunedoene Beriu este vorba chiar de 12 ani. Am primit autorizația de construcție de la Consiliul Județean pentru un bloc ANL. Este un bloc pe care îl dorim încă din anul 2009, de când am depus proiectul la Ministerul Dezvoltării la București, la compartimentul ANL. A fost o întreagă tevatură cu acest proiect. Imediat după schimbarea guvernului în 2012, toate proiectele care erau pentru comune cu blocuri ANL au fost sistate. S-a considerat la momentul ăla că nu este nevoie să se construiască bloc ANL la comună. Acum 2 ani de zile am fost sunat din nou, am fost întrebați dacă dorim să mai construim acest bloc. Bineînțeles că dorim, pentru că noi în comuna Beriu, vreau să vă spun că avem o creștere demografică. În fiecare an avem mult mai mulți locuitori, printre care și mulți tineri care chiar și-ar dori să obțină o locuință. Primarul din Beriu speră ca blocul să fie finalizat în acest an, întrucât în bugetul actual sunt cuprinse sume pentru această investiție, iar în 2022 nu se știe ce se va mai întâmpla. Am semnat contractul, am refăcut studiul de fezabilitate, s-a scos la licitație de către Ministerul Dezvoltării, s-a câștigat licitația, am obținut autorizația de construcție, m-am înțeles cu constructorul că după sărbătorile de Paști să ne întâlnim și să emitem ordin de începere a lucrărilor, să înceapă lucrările la acest bloc. Numai aici avem partea noastră de cofinanțare în jur de 400.000 de lei, noi discutăm, sumă pe care noi trebuie să o asigurăm. Dacă constructorul se ține de cuvânt și într-adevăr lucrează după graficul pe care l-a depus când a câștigat licitația, în 6 luni de zile acest bloc ar trebui să fie ridicat și atunci obligatoriu noi ca primărie trebuie să asigurăm acești bani, pentru că noi trebuie să finanțăm capitolul de utilități și de amenajări exterioare, care fără care blocul nu poate să fie dat în folosință. De asemenea, în cadrul emisiunii La Subiect, difuzată pe 1TV, Emil Băc a precizat și condițiile pe care trebuie să le îndeplinească persoanele ce doresc apartamente în acest bloc, menționând și că lista întocmită inițial în anul 2009 va fi modificată. Acum noi o să reluăm toate cererile care au fost depuse, pentru că din 2009, de când au fost depuse acele cereri pentru apartamente, mulți dintre cei care s-au înscris atunci au depășit vârsta sau și-au acționat altă locuință. Lista este deschisă, o să se depună cereri. În momentul în care blocul este finalizat, o să avem finalizată și lista cu cei care pot să primească aceste locuințe. Trebuie să fie până în 35 de ani și să îndeplinească anumite condiții. Exact. Vreau să vă spun că aceste blocuri nu sunt blocuri sociale. Deci aceste blocuri sunt în special pentru tinerile familii care au un serviciu, fiindcă sunt apartamente care vor fi date în închiriere. Și atunci ei trebuie să facă dovada că au acești bani ca să poată să plătească chiria, ca după un anumit termen, dacă doresc și solicită, pot să cumpere aceste apartamente. Blocul ANL din Beriu ar urma să aibă 16 apartamente cu 2 camere fiecare, iar suprafața unuia va fi de 52 de metri pătrați.